Salutare, eu sunt Luca și astăzi vă voi arăta cum să, cum să încercați un nou sezon, adică sezonul 14 din PUBG. Uitați, acesta este PUBG-ul normal. Uitați, ăsta este PUBG-ul meu și ăsta e PUBG-ul care, să fie sezonul, adică nu este niciun... Stați un pic, așa. Hai să intrăm pe contul meu principal. O să doresc ceva și vreau să dați și voi un like și să vă abonați, pentru că mi-am deschis acest canal nou, pentru că pe acele două nu mai pot să le, adică nu mai pot să bag, că nu mai știu parola, dar hai să ne strângem atâția abonați, adică acei 20 de abonați să vină pe canalul ăsta nouț. În fine, așteptăm un pic, trebuie să avem de răbdare. Așa. Așa, gata. Acesta este contul meu, nimic fake, skin-uri, chestii. Ok. Și asta. Hai să intrăm și pe asta. Ca să vă arăt că nu e niciun scam, nimic. Adică nu scam, nu nimic. Ok. Trebuie să așteptăm un pic. Răbdare. Ok, uitați, chiar nu este nimic scam și aici nu trebuie să nu vă virusează telefonul, nimic. Nu vă trebuie nicio aplicație de pe Google. Doar așteptați să vă arăt. Doar un pic și da. Ok. Să vă arăt că nu e niciun scam aici. Vă dau și spoiler dacă vă convine. Ok, uitați aici. Pe 90 frumos elegant cât puteți să-l băgați pe meci. Scuze. Deci, vedeți noua mapă. Frumos elegant. Aici mapele normale, aici nu știu, o băgat ceva ciudat la ele, nu știu. Așa, la Arctic nimic. Un nou mod gun game, nimic pe aici și pe aici TDM-uri. Și o să vă arăt cum să vi-l luați. Intrați pe magazin Play ușor și dați pe YouTube așa. Stați un pic, așteptați, dăm la aplicații, instalări. Unde sunt mai aici? Uite. Unde? Trebuie să fie pe aici, pe undeva. Haide, te rog eu. Unde este? Pe aici, pe undeva trebuie să fie, băieți. Așteptați. Instalări. Uitați-vă aici. What? Așa. Battle. Scuze. Beta PUBG Mobile. Acces. Nu știu ce. Uitați, chiar nu e nimic fake. Și cam atât pentru acest episod. Sper că v-a plăcut. Dați un like, să vă abonați. Eu am fost Luca și ne vedem data viitoare. Pa, pa!